Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Vreau să încep și să spun că oricare dintre noi, indiferent de statură la care credem că am ajuns, putem să fim înșelați. Hai să nu avem mândrie să credem că pot fi înșelat doar cei care, hai să zic, sunt mai puțin deștept decât noi. Dar noi nu. Ți-am arătat ieri un uriaș al credinței care a fost înșelat pentru că nu a întrebat pe Domnul. În acea împrejurare n-a avut atitudinea împăratului Iosafat, care a zis, hai să întrebăm pe Domnul. De ce astăzi sunt puțini Iosafat? De ce astăzi mentalitatea lui Ahab e cea mai populară? Și anume, fără să știm direct de la Dumnezeu, să tragem concluzii pripite, n-a fost voia lui Dumnezeu, a fost voia lui Dumnezeu. Adică să vorbim în locul lui Dumnezeu, dar cu el nu am vorbit. Sau de la el nu am învățat. Ok, mă întorc la Iacov. Când Iacov a crezut că fiul lui chiar a fost ucis de o fiară, pentru că a crezut acel lucru, nu putea să se ducă, de exemplu, să-l caute. Pentru că a crezut că este mort. Și n-avea logică să se ducă să-l caute, din moment ce a crezut că este mort. Aș vrea să-ți arăt la fel, multe lucruri nu le vei cauta pentru că tu crezi că acele lucruri sunt moarte. Da? Uite ce zice Scriptura. Hai să mergem mai întâi în Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 16. Și acesta este ce a fost spus prin prorocul Ioel. În zile de pe urmă, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice faptură. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedeni și bătrânii voștri vor visa visuri. Proroci, vedeni, visuri. Proroci, vedeni, visuri. Acum, dacă cineva vine și îți convinge că, frate, ai Biblia, Dumnezeu îți va vorbi numai prin Biblie. Nu mai e nevoie de visuri, proroci și de vedeni. Să presupunem, da? Putem face presupuneri, nu? E doar, nu zic că se întâmplă așa, nu am zis așa ceva, da? Te rog să nu zici ce nu am zis. Am zis să presupunem. Da? De exemplu, poți să zici, hai să presupunem că turnul Eiffel este într-o sticlă. Nu înseamnă că turnul Eiffel este într-o sticlă, e doar o presupunere, da? Și aici eu fac doar o presupunere. Cine are urechi de auzit, să audă. E doar o presupunere. Deci, cineva vine și zice, uite, acum ai Biblia, Geneza până la Apocalipsă, nu ai nevoie de vedenie, nu ai nevoie de proroci, nu ai nevoie de visuri. Care, menționez aici, sunt canale de comunicare prin care Dumnezeu și-a arătat voia, planul sau a dat răspunsul unor oameni care vreau să întrebe voia lui sau vreau chiar să primească ajutor de la el. Da? Bun. Dar să presupunem că tu acum crezi asta din toată inima.
că nu există să-mi vorbească Dumnezeu în afară de Scriptură. Pe tu când o să ai o problemă, nu ai cum să zici, hai să-L întrebi pe Dumnezeu. Pentru că pentru tine acele lucruri sunt moarte. Nu mai există. N-ai cum să apelezi la El. Și vei citi în Scriptura și vor fi situații unde citind Scriptura tot nu vezi care ar fi răspunsul. Pentru că Scriptura îți vorbește de principii și sunt situații unde aplici principiile și știi cam ce ai de făcut, dar apoi sunt situațiile unde ai nevoie de o instrucțiune exactă și precisă, care nu o găsești în Scriptură. Oare o să te duci, cum a făcut Daniel, să zici, dăm timp, mă duc și mă rog și Dumnezeu îmi va descoperi? Nu, nu o să faci asta. De ce? Pentru tine, toate lucrurile acestea sunt moarte. Și dacă acele lucruri sunt moarte și tu nici în Scriptura nu găsești, nu ai de ales decât să ai atitudinea lui Ahab. La un moment dat să zici, nu a fost voia lui Dumnezeu, sau voia lui Dumnezeu a fost așa, așa, dar fără să fie auzit clar de la Dumnezeu. Pentru că unele lucruri pentru tine sunt moarte. Ahab, de exemplu, a zis, oare nu este un proroc aici să-L întrebăm pe Dumnezeu? Pentru că credea că Dumnezeu putea să-L vorbească printr-un proroc. Și de-aia a făcut acel demers. Dar pentru unul care zice, nu mai există așa ceva, nu avem nevoie de așa ceva, el nu are cum să facă acel demers. De fapt, când cineva nu crede că Dumnezeu poate vorbi specific și vorbește numai și numai din Scriptură, deși Scriptura nu zice asta, pentru că același Scriptura zice că Dumnezeu se exprimă, vorbește prin vedenii, prin visuri, prin darurile care Duhul Sfânt le dă, da? Și Dumnezeu se exprimă. Așa vedem în Scriptură, da? Și vedem că darurile Duhul Sfânt nu există nici, adică nu am văzut în Scriptura că este o limită. Darurile o să fie până aici, până data asta, nu există așa ceva, da? Dar se poate prezenta ca un argument, adică se pot prezenta argumente că, uite, motivul, ei n-aveau Scriptură, acum noi avem Scriptură, nu avem nevoie și bine, nu e chiar complet, chiar așa, știi? Chiar, de exemplu, un om cum este Daniel, care avea vedeni, cita prorocul Ieremia, da? Deci faptul că cita prorocul Ieremia nu l-a scutit să aibă vedeni. Și când, de exemplu, împăratul a zis, dați-mi visul și interpretarea lui, nu putea să găsească asta citind prorocul Ieremia. Să fim clar. Trebuia să se ducă în rugăciune și să-i fie descoperit în vise vedeni de noapte. Un canal de comunicare a lui Dumnezeu. Faptul că avea Scriptura, faptul că Daniel cita Ieremia, nu l-a scutit să aibă nevoie, deși un canal prin care Dumnezeu să-i dea anumite răspunsuri care nu se găsea în cartea Ieremia. Și nu se... Și nu știu cum să continui. Să mă adun un pic. Deci, de ce sunt foarte puțini Iosafat? Pentru că, pentru mulți, anumite canale de comunicare a lui Dumnezeu, care le vedem clar în Scriptură, pentru mulți, acele canale sunt moarte. Și atunci, dacă n-ai cum să primești o instrucțiune clară, un glas clar de la Dumnezeu, îți rămâne doar să dai cu părere. Îmi pare rău, de asta e adevărul. Nu ai altă alternativă decât
Păreri și opinii. N-a fost voia lui Dumnezeu. Dumnezeu n-a vrut. Pentru că această legătură de comunicare directă nu mai e. Și atunci ne sprijinăm pe opiniile noastre și părerile noastre. Uite, de exemplu, hai să-ți dau un alt exemplu. Când un exemplu chiar care este de multe ori e dat incomplet sau poate neînțeles. De multe ori, de exemplu, se dă exemplul lui Paul. Uite, Paul, Dumnezeu i-a lăsat un țepuș și se iasă și se predică la oameni, suferința ta e țepușul tău. Nu. Hai să fim chibzuit și echilibrat. Chiar Pavel a zis, din cauza descoperiri care l-am primit. Câți oamenii la care unii le place să predice asta, cât din audiență au revelațiile lui Pavel. Uneori vrem să comparăm ceea ce nu se poate compara. Da? Numărul 1. Cât din audiență au descoperit lui Pavel. Și apoi, dacă toți vrem să ne dăm că suntem la nivelul lui, dar hai să copiem cum trebuie. Pavel niciodată nu hai să caut textul. O să fiu un pic mai lung, hai să caut textul. Hai să caut textul ăsta, vreau să-ți arăt ceva. Uite ce zice însuși Pavel. 2 Corinteni 12 și 7. Și ca să nu mă umflu de mândrie din pricina strălucirii acestor descoperiri, mi-a fost pus un țepuș în carne, un sol a satanei, ca să mă palmuiască, să mă împiedice, să mă îngânf. Din cauza strălucirii descoperirii. N-ai cum să aplici asta la masă. De exemplu, dacă zic, Domnul Iisus a zis, cine va crede și se va boteza va fi mântuit. Da, poți să aplici asta la masă, pentru că e vorba de cine va crede. Dar aici, un astfel de text, nu ai cum să aplici asta la o masă de oameni care nu au strălucirea descoperirii lui Pavel. E exact la fel ca Iov. Iov este un om care Dumnezeu se laudă cu el. Tu crezi masa care noi suntem, care umplăm clădirile, crezi că Dumnezeu se laudă cu fiecare dintre noi? Trebuie să comparăm ce putem compara. Deja aici trebuie un anumit echilibru. Dar mai departe, ce mă interesează? Versetul 8. De 3 ori m-am rugat Domnul să mi-l ia. Nu de 3 ori m-am rugat Domnului, cumva tu mi-ai dat? Cumva este voia ta? Nu. Pavel nu este așa de între ghilimele spiritual. Pavel este direct și sincer cu Dumnezeu. Mă doare, te rog, ia. Ceea ce este absolut normal. Dar, el mi-a zis, arul meu ți este, el mi-a zis, Domnul Iisus a zis asta la Pavel. Nu a zis asta, ai. Și Pavel a primit un răspuns direct de la Dumnezeu. Nu a fost o opinie sau o părere. Nu știu cum Dumnezeu i-a zis, dar știu, de exemplu, Pavel, când s-a întors, a stat 3 zile în post și printr-o vedenie Dumnezeu i-a arătat ce se va întâmpla. Nu a învățat asta din Scriptură. Aici, harul nu ți este de ajuns. Nu citim Scriptura învățat asta. Dar legătură directă și comunicare directă cu Dumnezeu i-a învățat asta. Cumva vreau să minimizez Scriptura? Absolut deloc. Scriptura este baza credinței noastre. Dar să vii și să spui că Dumnezeu cel viu din veșnicie nu poate vorbi la un om decât prin Scriptură, atunci e o problemă. Vorbește prin Scriptură? Da.
Dar chiar și Biblia care îți spune în Roman ce se poate ști despre Dumnezeu, l-a fost descoperit în lucruri făcute de El. Deci chiar creație vorbește despre Dumnezeu. Chiar creație, prin creație Dumnezeu vorbește. Deci n-ai cum să-mi zici doar Scriptura. Deci chiar Scriptura ta zice ce se poate cunoaște despre Dumnezeu, însușirile Lui nevăzute, puterea Lui și așa mai departe, se vede lămurit în lucrurile făcute de El. Și acolo nu se referă la Biblia care avem, se referă la creație. Și apoi zice, așa că nu se pot dezvinovăți. Deci Dumnezeu vorbește și prin creație. Vorbește prin Scriptura. Cum să nu? Dar problema este când cineva vine zice, e singurul canal. Doar aici. Nu în altă parte. Deși când citești în Scriptura, Dumnezeu a vorbit și prin aceste canale, celelalte canale despre care pentru unii sunt moarte. Dumnezeu n-are cum să-ți mai vorbească direct. Dumnezeu n-are cum să-ți dea prorocie. Dumnezeu n-are cum să-ți dea vedeni și așa mai departe. Ok, bun. Când tu crezi că toate astea nu mai există, influențează relația ta cu Dumnezeu. Aș merge chiar mai departe. Dar nu vreau să fiu lung. Ceea ce vreau să vezi este de ce sunt mai mult Ahab astăzi și puțin Iosafat. Pentru că ceea ce credea Iosafat despre Dumnezeu, mulți astăzi li s-a spus, asta e trecut, nu mai există. Da? Și atunci nu ai cum să cauți asta. Și dacă nu ai cum să ai răspunsuri direct specifice de la Dumnezeu, sper să mă înțelegi. Dacă nu putem avea răspunsuri clare, specifice, direct de la Dumnezeu, prin vedeni, prin vise, prin prorocii, prin alte căi care le folosește Dumnezeu, ne rămâne doar să avem păreri și opinii. Și exact la asta asistăm, dacă te uiți atent. Dumnezeu să te binecuvânteze.